Salutare prieteni și bine ne-am regăsit. Vreau să vă prezint cum am amenavat camera copilului cu mochetă colorată pentru copii, cu diferite figurine și peisaje pentru lumea lor, a copiilor. Am avut filmare mai mare cu montajul, dar din păcate viteza de reacție, viteza de ștergere a fost prea mare și l-am șters. Îmi pare rău, dar măcar să vă prezint rezultatul acestei camere. Cam așa a ieșit. Mi se pare super. Iar dacă vă gândiți să amenajați și dumneavoastră camera copilului, vă sfătui să folosiți această mochetă specială pentru ei. Îmi pare rău că nu am putut să vă ofer mai multe detalii, greșeala mea, dar voi reveni cu alte videouri mult mai interesante. Chiar în video următor o să vă prezint recondiționarea unui corp de mobilă vechi, șlefuit, vopsit și montat. Până una alta, vă salut și să ne revedem cu bine!